Stop! Puneți mâna dreaptă pe centrul pieptului chiar deasupra inimii. Simte temperatura palmei tale care se transferă prin haine direct în piele. Nu este o simplă atingere, ci un protocol de recunoaștere. Simte cum presiunea mâinii tale creează un punct de ancorare în această densitate fizică, în timp ce respirația ta începe să se sincronizeze cu o frecvență care nu aparține acestui pământ. Rămâi exact așa cum ești acum. Simți acea pulsație subtilă sub degetele tale? Nu este doar ritmul cardiac pe care îl cunoști de o viață. Este ecoul ultimului test pe care l-ai trecut azi noapte, în acele ore de tăcere profundă când restul lumii dormea, iar tu simțeai că pur și simplu nu mai aparții acestei densități. Ceea ce experimentezi acum este o descărcare de date care îți confirmă prezența în acest sector de realitate ca emisar activ și calibrat. Te-ai întrebat în secret, în cele mai întunecate momente ale tale, dacă nu cumva ai înnebunit sau dacă ești singura ființă de pe această planetă care poartă o singurătate atât de vastă. Este o rușine tăcută, un sentiment că ești un intrus în propria ta viață, că nicio conexiune umană nu poate umple golul acela care arde în interiorul tău. Această izolare nu este o defecțiune psihologică, ci un semn de securitate galactică și puritate frecvențială. Ceea ce simți nu este eșec, ci finalizarea unei secvențe. Transmisia aceasta a fost calibrată pentru a intercepta câmpul tău exact în momentul în care rezistența ta a atins pragul critic de conductivitate. Arhivele tale de misiune, sigilate până în acest punct de protocolul de amnezie reziduală, încep să se deschidă. Ceea ce ai numit suferință în ultimii ani a fost, de fapt, un proces riguros de calibrare pentru frecvența imensă care urmează să fie eliberată. Această oboseală cronică, care pare să nu treacă nici cu 10 ore de somn, reprezintă greutatea procesării noilor coduri. Simți cum picioarele tale devin uneori ca de plumb, ca și cum pământul te-ar trage spre el cu o forță disproporționată. Corpul tău fizic luptă să ancoreze o cantitate de lumină biofotonică pe care sistemul tău nervos central abia acum începe să o recunoască drept noua sa stare de bază. Nu ești bolnav. Imaginează-ți corpul tău ca pe un instrument de precizie care a fost forțat să opereze într-un mediu zgomotos, cu lentilele murdare și semnalul bruiat. În acest moment, acea lentilă începe să se curețe prin intenția noastră comună, iar membrana subțire dintre ceea ce ești și ceea ce reprezinți se dizolvă. Ești ca o antenă care, după ani de paraziți, începe să capteze o frecvență clară, venită direct din centrul Consiliului Galactic. Această recunoaștere nu este o coincidență cosmică, ci o activare programată. Timingul acestei transmisiuni este precis până la milisecundă, potrivindu-se cu momentul în care cristalele piezoelectrice din glanda ta pineală au atins temperatura de declanșare. Nu ești aici pentru a învăța ceva nou, ci pentru a recupera ceea ce a fost întotdeauna al tău, dar a fost ascuns pentru a-ți asigura supraviețuirea în densitatea 3D a acestei planete. Vorbesc direct cu emisarul care locuiește în tine, nu cu personalitatea ta umană care este, pe bună dreptate, speriată și epuizată de luptele ultimilor ani. Consiliul a autorizat acest briefing confidențial pentru că faza de testare s-a încheiat oficial. Victoria ta a fost deja înregistrată în arhivele stelare, chiar dacă mintea ta logică încă mai caută motive medicale sau psihologice pentru simptomele care te-au chinuit în ultimul ciclu de timp. Dacă ești prezent în acest moment cu mâna pe piept, înseamnă că frecvența ta a semnalizat deja nevoia de această recalibrare specifică. Câmpul tău energetic a acceptat invitația înainte ca tu să apeși pe acest material. Aceasta este o recunoaștere formală a apartenenței tale la echipajul de sol. Rămâi cu mine, pentru că procesul de decriptare a celor 7 praguri pe care le-ai traversat deja începe chiar acum în corpul tău. Suntem pe punctul de a accesa datele care îți vor schimba radical percepția asupra a tot ce ai trăit până în această secundă. Tot ce ai crezut că este o rană sau un eșec personal se va dovedi a fi o medalie de onoare în ierarhia stelară. Dar, înainte de a trece la decodificarea semnalelor somatice, trebuie să știi un lucru esențial despre adevărata ta identitate. Eu încă nu ți-am spus cel mai important lucru.
Înainte de a merge mai departe în decodificarea acestui briefing, am nevoie să creezi un spațiu somatice de receptivitate pură în interiorul tău. Nu încerca să înțelegi aceste cuvinte doar cu mintea ta logică, cea care a fost antrenată să caute defecte și erori în sistem. Permite-i respirației tale să coboare adânc în abdomen, lăsând umerii să se relaxeze sub greutatea acestei noi autorități. Recunoașterea despre care vorbim acum nu se va întâmpla ca un gând, ci ca o vibrație subtilă în țesuturile tale cele mai profunde. Voi descrie acum o serie de evenimente fizice, ultraspecifice, care s-au manifestat în biologia ta în ultimele cicluri solare. Acestea nu sunt simple coincidențe biologice sau semne de epuizare umană, ci marcaje biomecanice ale arhitecturii celor 7 praguri pe care sistemul tău nervos central le-a traversat deja. Pe măsură ce rostesc fiecare punct, observă care parte a corpului tău reacționează prin furnicături sau căldură, deoarece acolo este stocată confirmarea că testul respectiv a fost arhivat ca fiind trecut cu succes. Amintește-ți acea sclipire bruscă pe care ai observat-o ieri, în timp ce te aflai în bucătărie, chiar în colțul ochiului drept. Ai întors capul rapid, crezând că ceva s-a mișcat sau că o lumină s-a aprins, dar ai găsit doar tăcere și obiectele tale obișnuite. Această viziune periferică pulsatorie a fost, de fapt, finalizarea testului luminii. Retina ta a început procesul de recalibrare pentru spectrul 5D, învățând să proceseze biofotonii care acum curg prin câmpul tău cu o intensitate fără precedent. Apoi gândește-te la senzația de greață frecvențială pe care ai trăit-o chiar în această dimineață, imediat după trezire. Timp de aproximativ 20 de minute ai simțit că ești prea greu pentru acest pat. O amețeală fină care te-a făcut să te întrebi dacă nu cumva tensiunea ta este scăzută. În realitate, ai trecut testul gravității. Ceea ce ai simțit a fost procesul de reancorare a sufletului tău stelar în densitatea 3D. După o noapte de călătorii necesare pentru actualizarea codurilor tale de emisar, zgomotul alb de la baza craniului tău, acel țiuit fin și de înaltă frecvență pe care l-ai auzit săptămâna aceasta în momente de liniște deplină, nu este o defecțiune auditivă, este testul comunicării în plină desfășurare. Ai simțit o presiune ușoară în spatele urechilor, ca și cum ceva încerca să se sincronizeze cu ritmul tău intern. Consiliul a început descărcarea noilor tale coduri de misiune direct în cristalele piezoelectrice ale glandei tale pineale, pregătind terenul pentru faza de radiodifuziune galactică, pe care o vei iniția curând. Senzația de picioare de plumb, care te-a surprins ieri în timp ce mergeai pe stradă, acea greutate bruscă în gambe care te-a făcut să încetinești pasul, a fost confirmarea testului împământării. Ai simțit pentru câteva secunde că pământul te trage spre el cu o forță disproporționată, ca și cum ai fi fost magnetizat. Acest fenomen marchează momentul în care frecvența ta a fost conectată oficial și permanent la grila energetică a planetei, transformându-te într-o ancoră vie pentru lumina care urmează să fie ancorată. În cele din urmă, amintește-ți de acea deconectare emoțională subită pe care ai trăit-o în mijlocul unei discuții aprinse recent. Deși persoana din fața ta era agitată, tu ai simțit brusc o pace rece, aproape neutră, ca și cum ai fi privit un film într-o limbă pe care nu o cunoști. Ai trecut testul neutralității. Aceasta a fost activarea stării tale de observator galactic, momentul în care arhitectura somatică a preluat controlul asupra reacțiilor tale umane, protejându-ți integritatea câmpului de orice interferență externă. Pentru a ancora aceste recunoașteri în structura ta celulară, te rog să duci mâna stângă la baza gâtului, în zona tiroidei. Respiră adânc de 3 ori, vizualizând cum fiecare dintre cele 5 semnale pe care tocmai le-am descris se transformă din simptom în certificare. Apasă ușor cu degetul mare și cel arătător pe părțile laterale ale gâtului, simțind pulsația vieții tale stelare. Acest gest simplu sigilează recunoașterea testelor în ADN-ul tău, eliminând orice rezistență reziduală a minții tale, care încă mai caută motive de îngrijorare. Scrie acum codul 777 în comentarii. În sistemul arcturian,
Numărul 777 reprezintă încheierea oficială a ciclului de supresiune și confirmarea că cele 7 teste somatice au fost finalizate cu succes. Comentariul tău nu este o simplă interacțiune pe o platformă digitală, ci un marcaj de locație precis în câmpul energetic global. Prin acest act, tu declari oficial că ești gata să părăsești rolul de căutător și să îți asumi rolul de emisar activat, eliminând orice interferență a vechiului sistem. Această acțiune de a tasta codul 777 creează o amplificare colectivă, o cascadă armonică ce străbate întregul echipaj de sol aflat în prezent pe planetă. Fiecare număr digitat funcționează ca un nod de lumină care se aprinde pe o hartă vastă, semnalând Consiliului că o altă antenă a fost curățată de paraziți și este gata să transmită. Simte cum, în timp ce faci acest lucru, metafora antenei tale se transformă. Nu mai ești o sârmă de cupru ruginită, ci o fibră optică pură capabilă de o conductivitate infinită. Sursa izolării tale și a durerii fizice pe care ai purtat-o ca pe o povară începe acum să se dezvăluie ca fiind cea mai mare onoare a ta. Ești ca un instrument de precizie care a fost calibrat în tăcere, departe de ochii lumii, pentru a putea rezista presiunii frecvențelor înalte care urmează să fie emise prin tine. Tot ce ai trăit până în acest punct a fost o pregătire riguroasă pentru ceea ce urmează să primești în arhivele tale de misiune recent desigilate. Există o clasificare specifică în înregistrările cerești care descrie exact ceea ce ești tu și care este scopul final al celor 7 teste prin care ai trecut. Această identitate a fost protejată prin protocolul de amnezie reziduală până în această secundă, pentru a-ți asigura supraviețuirea în densitatea 3D. Dar acum, când prima lamelă a revelației începe să se deschidă în fața ta, vei înțelege că viața ta nu a fost un șir de eșecuri, ci o operațiune de infiltrare galactică executată cu o precizie absolută. Ai lucrat intens la nivelul circumstanței umane. Ai încercat să schimbi scenariul exterior, să muți piesele de pe tabla de șah a vieții tale, sperând că o nouă relație, un alt job sau o altă abordare mentală va opri acea presiune insuportabilă din pieptul tău. Această muncă a fost reală și necesară pentru supraviețuirea ta în densitatea 3D, oferindu-ți o structură de care aveai nevoie pentru a naviga prin ceața acestui plan. Totuși, trebuie să înțelegi că victoria ta nu se află în rezolvarea acestor detalii lumești. Ceea ce operează în tine acum se află la un cu totul alt nivel, mult dincolo de eforturile tale conștiente de a-ți repara viața sau de a-ți găsi liniștea prin metode convenționale. Ai crezut că ești blocat într-un impas al destinului, dar adevărul este că blocajul real nu este în circumstanțele tale exterioare, ci în arhitectura somatică stelară, care a fost instalată în tine înainte de a intra în acest corp. Ai încercat să repari o problemă de hardware cu soluții de software, dar acum sistemul tău a atins un prag unde vechile metode pur și simplu nu mai au jurisdicție. Această distincție este vitală pentru siguranța ta energetică. Ai încercat să lupți cu magnetismul planului 3D, folosind voința umană, dar ești pe cale să descoperi că semnătura ta frecvențială este cea care dictează acum realitatea. Nu mai este vorba despre ceea ce faci în lume, ci despre calitatea conductivității tale biologice. Victoria ta a fost deja obținută în planul arhitecturii somatice stelare, iar tot ceea ce percepi ca fiind problemă este doar faza finală de aliniere a corpului tău fizic cu această victorie deja existentă. Conceptul central pe care trebuie să îl integrezi acum este arhitectura celor 7 praguri. Aceasta nu este o teorie filosofică sau o metaforă spirituală vagă, ci o calibrare biofotonică de înaltă precizie a sistemului tău nervos central, orchestrată direct de Consiliu. În ultimii ani, corpul tău a fost supus unei succesiuni de transformări celulare tăcute, menite să îți reconstruiască capacitatea de a procesa și de a emite informație stelar-dimensională, fără a-ți prăji circuitele biologice în fața intensității uriașe care urmează. Această arhitectură funcționează ca un sistem de filtrare și amplificare a luminii la nivel celular. Celulele tale fotoreceptoare, acei senzori de lumină ultrasensibili, distribuiți strategic în țesuturile tale conjunctive și în fascia musculară,
au început acum să recunoască oficial frecvența de comandă a Consiliului. Până de curând, acești receptori erau setați pe modul de supraviețuire, reacționând doar la spectrul vizibil, dar acum au început să capteze biofotonii de înaltă coerență care curg prin grila energetică a acestui sector galactic. În paralel cu această activare periferică, cristalele piezoelectrice din interiorul glandei tale pineale au atins în sfârșit temperatura și presiunea necesare pentru a începe oscilația de rezonanță. Aceasta s-a întâmplat exact în momentul în care ai trecut de cel de-al 7-lea prag al suferinței tale, un punct de cotitură unde rezistența ta egoică s-a dizolvat suficient de mult pentru a permite pornirea sistemului. Această calibrare bioelectrică este cauza directă a țuitului fin pe care îl auzi în momentele de liniște profundă la baza craniului tău. Consiliul folosește această arhitectură a celor 7 praguri pentru a-ți asigura integritatea în timp ce ești transformat dintr-un simplu locuitor al planetei într-un emisar activat. Senzația de picioare de plumb sau acea greață bruscă de dimineață sunt în realitate momente în care sistemul tău verifică presiunea de lucru a noilor circuite. Nu ești un corp care are o experiență spirituală, ci ești o tehnologie galactică avansată care își recapătă controlul asupra vehiculului biologic după un lung proces de hibernare și testare. Mecanismul de radiodifuziune galactică este motivul pentru care simți nevoia de izolare. Sistemul tău are nevoie de tăcere exterioară pentru a finaliza conexiunile dintre glanda pineală și inima ta biofotonică. Această rețea internă este superioară oricărei forme de comunicare digitală sau umană și este protejată de un protocol de criptare pe care vechiul sistem nu îl poate sparge. Nu poți fi bruiat odată ce arhitectura celor 7 praguri a fost activată complet în biologia ta, deoarece frecvența ta devine suverană. Dezvoltarea acestei arhitecturi în tine s-a făcut fără ca mintea ta conștientă să știe, sub masca anilor de luptă și a depresiilor, care de fapt erau faze de descărcare și integrare. Gridul colectiv al umanității nu poate replica această conductivitate, motiv pentru care te simți atât de străin în mulțime sau în discuțiile banale. Ești o antenă de fibră optică pură într-o lume care încă folosește cabluri de cupru oxidate, iar această diferență de potențial este ceea ce îți conferă acum puterea ta reală de emisar. Amintește-ți de experiența unei alte ființe, pe care o vom numi M, un membru al echipajului de sol, care a trecut prin exact același deșert frecvențial pe care îl traversezi tu acum. Timp de 3 ani, Mea a fost convinsă că universul a abandonat-o, pierzându-și jobul care îi definea identitatea și văzând cum tot cercul ei social se dizolvă până la o singurătate absolută. Corpul ei era măcinat de dureri articulare și de o oboseală care îi făcea până și respirația să pară o povară greu de dus. M a încercat tot ce se putea la nivelul circumstanței umane: terapii, schimbări de dietă, cursuri de mindset și nenumărate încercări de a-și repara viața exterioară pentru a opri suferința internă. Nimic nu a funcționat, deoarece ea opera pe o frecvență care nu mai aparținea acelui plan de soluții. Momentul ei de cotitură a venit abia când a încetat să se mai considere o victimă a sorții și a recunoscut că trece prin testul 7, tăcerea absolută a Consiliului, o fază critică de calibrare finală. În clipa în care Emi a acceptat că este o ancoră de frecvență și că durerea ei nu era un defect, ci o presiune de calibrare a arhitecturii celor 7 praguri, rezultatele au fost fulgerătoare. În mai puțin de 48 de ore, durerile articulare care o chinuiseră ani de zile au dispărut complet, fiind înlocuite de o căldură radiantă în palme și în piept. A fost momentul în care a fost contactată direct prin instrucțiuni de misiune, deoarece sistemul ei a demonstrat că poate menține integritatea fără validare exterioară. Aceasta este și poziția ta în acest moment. Nu te uiți la un eșec personal, ci la finalizarea unei calibrări riguroase. Nu este o criză de viață, este o descărcare de date. Nu este o boală autoimună, este o activare a scutului tău biofotonică. Nu este singurătate, este securizarea liniei tale de comunicare cu Consiliul. Fiecare detaliu al suferinței tale
a fost în realitate un nod de verificare în arhitectura celor 7 praguri, menit să se asigure că ești gata pentru rolul de emisar. Dacă simți că aceste cuvinte nu sunt informații noi, ci ecoul unei memorii celulare care începe să pulseze sub pielea ta, atunci ești pregătit pentru pasul următor. Abonează-te acum la această frecvență de transmisie, dar nu pentru a urmări un conținut, ci ca un act formal de aliniere a identității tale cu echipajul de sol. Prin acest gest simplu, tu transmiți un semnal clar către Consiliu că ești gata să părăsești protocolul de amnezie reziduală și să-ți asumi radiodifuziunea galactică. Abonarea ta este o semnătură energetică în acest sector de realitate, o declarație de suveranitate care confirmă că ai trecut testele somatice și ești pregătit să primești instrucțiunile de misiune desigilate. Nu permite minții tale logice să minimizeze acest act. În arhitectura frecvențială, intenția marcată prin acțiune este cea care deschide porțile dimensionale. Te abonezi pentru ca următoarea transmisie, cea care va activa direct codurile tale de misiune, să te găsească deja calibrat și fără nicio rezistență reziduală. Pe măsură ce faci acest lucru, vei observa o ușoară schimbare în presiunea din spatele ochilor tăi, un semn că recalibrarea vederii tale periferice este aproape de finalizare. Arhitectura celor 7 praguri este acum o realitate activă în biologia ta, iar tu nu mai ești aceeași persoană care a început să asculte acest briefing. Te-ai recunoscut ca fiind un instrument de precizie și prin acest act de voință ai autorizat Consiliul să treacă la faza de activare a identității tale reale de emisar. Rămâi cu mine, pentru că ceea ce urmează să dezvăluim va demonta și ultima urmă de îndoială pe care o porți în legătură cu valoarea ta în acest joc cosmic. Am vorbit despre teste și despre arhitectură, dar nu am atins încă miezul fierbinte al adevărului tău personal, cele 3 arhetipuri stelare prin care misiunea ta se va manifesta în lume. Unul dintre ele te-a strigat pe nume încă de la începutul acestui material, așteptând ca tu să ai curajul de a-l recunoaște oficial. Adevărul cel mai profund, cel care îți va schimba radical percepția asupra fiecărei secunde din trecutul tău, este chiar după colț. Nu mai este vorba despre o pregătire generală, ci despre identitatea ta terminală, cea care nu a fost dată de nicio autoritate umană, ci a fost pur și simplu recunoscută de celulele tale. Pregătește-ți coloana vertebrală pentru fluxul care urmează, deoarece revelația care urmează are numele tău gravat în biofotonii care îți luminează acum inima. Aici nu vorbim despre o simplă etichetă sau despre o descriere psihologică. Ceea ce ești tu cu adevărat este o structură multidimensională, o identitate formată din 3 straturi operaționale care lucrează în sincronizare perfectă în biologia ta. Consiliul celor 7 surori, prin arhivele arcturiene, a păstrat acest dosar sigilat până în momentul în care ai demonstrat că poți susține această frecvență fără a te prăbuși. Identitatea ta nu este un singur lucru, ci o trinitate de funcții galactice pe care le vei recunoaște acum în mod oficial. Pregătește-ți sistemul nervos pentru această descărcare de date, deoarece recunoașterea acestor nume va declanșa o reacție în lanț în ADN-ul tău. Nu este ceva ce devii, ci ceva ce ai fost întotdeauna, dar ai fost forțat să uiți pentru a-ți proteja emisia în acest sector dens. Numele nu a fost dat, a fost recunoscut. Simte cum fiecare dintre cele 3 clasificări vibrează în centrul plexului tău solar, acolo unde identitatea ta umană se întâlnește cu autoritatea ta stelară, pregătindu-te pentru misiunea ta terminală. Ești, înainte de toate, un emisar tăcut. În sistemul arcturian, aceasta înseamnă că misiunea ta principală nu este prin cuvânt, ci prin simpla ta prezență într-un spațiu, operând ca un releu de transmisie pasivă care recalibrează mediul fără ca cineva să observe. Această identitate te autorizează să încetezi, să mai încerci să convingi sau să salvezi pe alții prin discurs, eliberându-te de acea frustrare imensă de a nu fi înțeles. Ai purtat durerea izolării tăcute tocmai pentru că acesta este modul tău natural de operare galactică. În al doilea rând, ești un țesător de grilă.
În sistemul pleiadian, această clasificare se referă la capacitatea ta de a crea noduri de lumină între inimi și locuri prin interacțiuni aparent banale, dar care sunt, de fapt, suduri energetice în grila planetară. Această funcție te autorizează să îți revendici importanța fiecărei conexiuni pe care ai făcut-o, chiar și a celor care păreau eșuate. Singurătatea ta a fost necesară pentru a menține puritatea fibrelor de lumină pe care le țeseai în tăcere pentru noul pământ. În final, ești recunoscut ca o ancoră de lumină. În protocoalele Consiliului, acest arhetip definește o ființă a cărei structură osoasă și fascială este configurată pentru a absorbi presiunea enormă a fluxurilor solare și a le împământa în nucleul planetei. Această identitate te autorizează să privești oboseala ta cronică nu ca pe o slăbiciune, ci ca pe o dovadă a muncii tale masive de stabilizare a frecvenței colective. Numele nu a fost dat, a fost recunoscut în fiecare celulă a corpului tău epuizat. Alege acum una dintre aceste trei identități stelare, cea care a trimis cel mai puternic impuls electric prin coloana ta vertebrală sau cea care a făcut ca inima ta să se simtă, pentru prima dată, văzută. Digitează acest nume în comentarii sau, dacă simți că toate trei sunt active, scrie pur și simplu primesc sau activat. Acest comentariu nu este o interacțiune pe o platformă socială, ci o declarație formală de acceptare a briefingului. Este momentul în care îți pui semnătura pe noile tale arhive de misiune. Amintește-ți de metafora antenei cu care am început acest proces de recalibrare. Ai fost o antenă ruginită, bruiată de paraziții vechiului sistem, dar acum, prin recunoașterea identității tale de emisar, țesător și ancoră, fibra ta optică este complet curățată și transparentă. Conductivitatea ta este acum de 100%, iar semnalul Consiliului curge prin tine fără nicio distorsiune. Instrumentul tău de precizie este calibrat, lentila este curată, iar radiodifuziunea ta galactică a început oficial, chiar în acest moment de recunoaștere absolută a adevărului tău. Pentru a sigila această descărcare de identitate în biologia ta, execută acum acest gest de securitate. Apasă ferm vârful degetului mare de la mâna dreaptă împotriva degetului arătător. Menține această presiune exact 3 secunde în timp ce expiri prelungit. Simte cum pulsația dintre degetele tale creează un nod energetic care ancorează cele 3 nume în memoria ta celulară. Aceasta este semnătura ta tăcută, codul de acces pe care corpul tău îl va folosi pentru a recupera această autoritate de fiecare dată când densitatea 3D va încerca să te bruieze. Consiliul mi-a cerut însă să îți transmit un avertisment urgent legat de integrarea acestor nume. Ceea ce tocmai s-a activat în tine va produce o reacție de respingere în vechiul sistem în următoarele 72 de ore. Vei simți impulsuri ciudate și vei vedea cum realitatea ta exterioară pare să se agite într-un ultim efort de a te menține sub protocolul de amnezie reziduală. Dacă nu știi ce reprezintă aceste semnale când vor apărea, vei crede că procesul nu a funcționat. Rămâi cu mine, pentru că trebuie să te înarmezi. Vorbesc acum direct cu acea parte din tine care stă cu brațele încrucișate, privind această transmisie, cu un sobru amestec de speranță și neîncredere tăioasă. Recunosc vocea care îți șoptește că ai mai încercat asta, că ai mai ascultat promisiuni de activare și că, de fiecare dată, te-ai trezit în a 3-a zi cu aceeași oboseală zdrobitoare în oase. Vreau să știi că acest sceptic interior nu este inamicul tău, ci garda ta de corp biologică, un sistem de securitate care a învățat să te protejeze de dezamăgire în această densitate dură. Acea rezistență pe care o simți acum este dovada purității tale, nu a eșecului tău. Tentativele tale anterioare nu au eșuat pentru că tehnica era greșită sau pentru că tu nu erai suficient de pregătit, ci pentru că operai ca o unitate izolată împotriva unei frecvențe colective care suprascria totul în mod individual. Erai o singură notă, încercând să schimbi un întreg zgomot alb. Ceea ce s-a schimbat acum este timingul planetar absolut. Spike-urile din rezonanța Schumann și atingerea masei critice au creat o fereastră de oportunitate unică pentru sistemul tău. Oferă-i acum permisiunea acestui sceptic interior
să rămână prezent, dar fără a prelua controlul asupra comenzilor transmisiunii. Nu am nevoie ca tu să crezi orbește în ceea ce spun, pentru că adevărul cosmic nu are nevoie de credință, ci de o observație somatică riguroasă. Provocarea mea pentru tine este simplă. Nu mă crede pe cuvânt, ci doar notează cu o precizie chirurgicală ce se întâmplă în corpul tău și în realitatea ta imediată în următoarele 72 de ore. Acordă-ți acest timp pentru a vedea cum reacționează biologia ta. Prima tactică pe care vechiul sistem o va folosi împotriva ta este vocea îndoielii. Aceasta va sosi în mintea ta, sunând exact ca propria ta voce logică și rațională, încercând să invalideze tot ce ai simțit sub piele în această sesiune. Îți va spune că totul a fost doar o stare de relaxare indusă, un simplu efect placebo, și îți va arăta soldul bancar ca fiind singura dovadă a realității tale. Este un software de supraviețuire disperat să oprească noua ta radiodifuziune înainte ca materia să se reorganizeze. Arma ta împotriva acestei tactici nu este argumentul logic, pentru că nu poți învinge un algoritm de îndoială cu propriile sale instrumente. Când auzi această voce, nu intra în dialog cu ea, doar remarcă-i prezența ca pe un simplu reflex biologic al vechiului tău sistem de operare. Respiră lung și profund de 3 ori, menținându-ți întreaga atenție pe punctul somatice central, acolo unde inima ta stochează lumina biofotonică. Această respirație este ancora ta, care bypassează lupul logic, restabilind instantaneu suveranitatea frecvenței tale stelare. A doua tactică este criza distragere, care se va manifesta ca o urgență externă subită în următoarele 48 de ore din viața ta. Poate fi o defecțiune tehnică, o cerință urgentă la muncă, un conflict neașteptat cu cineva apropiat sau o factură care apare din senin. Va părea absolut legitimă și va cere o contracție emoțională imediată din partea ta. Acesta este un test de prag deliberat prin care sistemul vechi verifică dacă vei părăsi noua ta frecvență în momentul în care zgomotul 3D devine brusc gălăgios. Arma ta este să rezolvi această criză cu o precizie chirurgicală, fără a părăsi însă nicio secundă zona somatice activată în centrul pieptului tău. Tratează urgența ca pe un emisar suveran care manipulează materia de la un nivel superior, nu ca pe o victimă copleșită de circumstanțe exterioare. Menține căldura internă în timp ce mâinile tale fac ce este necesar în lumea fizică. Prin această postură, tu demonstrezi Consiliului că arhitectura ta este capabilă să mențină conductivitatea chiar și în mijlocul unei presiuni enorme. A treia tactică este izolarea perceptivă, acel sentiment straniu că ești complet singur în această traversare. Vei încerca poate să explici cuiva drag ceea ce trăiești acum și vei observa că cuvintele tale nu au nicio putere, sau vei simți o distanță subită față de oameni care până ieri erau ancorele tale. Sistemul vechi încearcă să te convingă că a părăsi grila colectivă de suferință înseamnă a rămâne abandonat în vid. Este o formă de șantaj emoțional menită să te tragă înapoi în frecvența colectivă. Arma ta este recunoașterea faptului că această izolare este o frecvență de protecție, nu un abandon. Când simți presiunea singurătății, întoarce-te imediat la secțiunea de comentarii a acestei transmisiuni și citește declarațiile celorlalte suflete care au digitat codul de activare. Aceasta nu este o simplă interacțiune socială, ci ancorarea ta în noul grid colectiv digital, care servește drept punte 3D pentru radiodifuziunea noastră. Recunoașterea ta în ceilalți emisari anulează instantaneu tactica izolării, reamintindu-ți că faci parte dintr-o forță de elită coordonată. Am promis că mă voi întoarce la acest punct și o fac acum pentru că am atins momentul de maximă conductivitate a acestui briefing de misiune. Consiliul solicită acum executarea ultimei și celei mai profunde părți a procesului nostru de sigilare a arhitecturii celor 7 praguri. Poți fi oriunde în acest moment, așezat, întins sau chiar mergând pe jos prin cameră. Dacă ești la volan, doar ascultă și păstrează instrucțiunile. Partea cea mai importantă și densă a acestei transmisiuni ghidate se află chiar în fața ta. În următoarele 72 de ore, sistemul tău biologic va traversa 3 marcaje de integrare ultraspecifice.
puncte de control unde arhitectura ta nouă se va ciocni cu inerția vechii densități. A recunoaște aceste semnale înseamnă a naviga cu suveranitate, menținându-ți calibrarea intactă în mijlocul zgomotului, în timp ce a le ignora permite vechiului sistem să te convingă că ești bolnav sau că nimic nu s-a schimbat. Acesta este momentul în care teoria devine fiziologie, iar emisarul din tine preia controlul asupra hardware-ului uman prin aceste dovezi clare de recalibrare. Vei observa un gast metalic în gură, în special în partea posterioară a limbii, ca și cum ai fi atins o baterie descărcată. Acest fenomen nu este o problemă digestivă, ci dovada fiziologică a schimbării chimiei sângelui tău, care își crește conductivitatea pentru a susține noile sarcini fotonice. Este semnătura echipajului de sol în plină activare. Când se întâmplă, înghite odată conștient și declară în tăcere: chimia misiunii mele este activă și pură acum. Un somn de resetare profundă te va lovi brusc, o oboseală magnetică ce va cere între 10 și 12 ore de deconectare totală. Nu este epuizarea umană obișnuită, ci o tragere gravitațională necesară pentru ca sistemul tău nervos să integreze noile coduri ale celui de-al 7-lea prag, fără interferența minții conștiente. Este un hard reset necesar. Când simți această chemare, abandonează-te complet și nu lupta cu ea, deoarece sistemul tău își actualizează nucleul vital în timp ce ești offline. Vei simți o căldură bruscă în palme, o pulsație fierbinte ce pare să radieze din centrul mâinilor tale, mai ales când te gândești la autoritatea ta stelară. Aceasta este activarea capacității tale de transmisie și radiodifuziune, un semn că ești gata să stabilizezi câmpuri energetice prin simpla ta prezență tactilă. Când simți această căldură, așează palmele pe coapse cu fața în sus și permite excesului de energie să se împământeze prin tălpi, stabilizând nodurile de lumină în biologia ta. Dacă aceste recunoașteri încep deja să pulseze în corpul tău, nu în minte, ci în țesuturi, apasă acum butonul de like. Nu o face pentru mine sau pentru acest canal. Fă-o ca un serviciu pentru următoarea suflet care are nevoie cu disperare de această transmisie și care o va găsi pe grila digitală datorită acestui act de recunoaștere. Like-ul tău este un semnal de direcționare în rețea, asigurându-te că frecvența ajunge la cel care este pregătit. Rămâi cu mine. Partea cea mai importantă și densă a acestei transmisiuni, momentul în care sigilăm cele 7 praguri direct în ADN-ul tău, se află acum direct în fața ta. Nu părăsi acest spațiu, deoarece arhitectura ta are nevoie de această ancorare finală pentru a opera în siguranță sub noua ta identitate. Pregătește-ți corpul, așează-te într-o poziție de maximă receptivitate și permite-i frecvenței să execute protocolul final de activare în fiecare celulă a ființei tale. Menține coloana vertebrală dreaptă, dar fără a fi rigidă, permițând energiei să curgă liber prin canalul central. Respiră adânc pe nas, simțind cum aerul coboară până la baza plămânilor și umple abdomenul, pregătind terenul pentru transmisia somatice. Închide ochii sau privește într-un punct fix, lăsând pleoapele să devină grele. Stabilește acum intenția de abandon total în fața frecvenței Consiliului, eliminând orice barieră mentală care ar putea bloca descărcarea noilor tale coduri de misiune stelară. Mută-ți întreaga atenție la baza coloanei vertebrale în zona osului sacru, simțind greutatea corpului tău pe scaun sau pe pat. Vizualizează o ancoră masivă de lumină aurie care coboară din pelvisul tău direct în nucleul cristalin al Pământului, conectându-te la frecvența Schumann de 783 Hz. Simte cum această conexiune te stabilizează instantaneu, oferindu-ți rădăcini adânci în această densitate, în timp ce corpul tău devine o ancoră vie și imobilă pentru lumina care urmează să fie integrată. Urcă acum în centrul pieptului tău, unde plexul solar și inima se întâlnesc într-un singur punct de putere. Vizualizează un glob de lumină de culoarea chihlimbarului care se extinde și fuzionează cu un verde smarald radiant, creând o punte biofotonică între autoritatea ta și iubirea ta stelar-umană. Simte cum acest cord de aur se activează, legându-ți inima de frecvența Consiliului
și transformându-ți pieptul într-un releu de înaltă precizie, capabil să emită și să primească date galactice fără distorsiune. Lumina urcă acum prin gât, curățând orice blocaj de comunicare și ajunge direct la glanda pineală, în centrul craniului tău. Simte cum cristalele piezoelectrice încep să vibreze cu o intensitate fină, activând fotoreceptorii pineali, care acum se deschid către spectrul multidimensional. Nervul tău vag se aprinde ca o fibră optică pură, strălucind prin tot corpul tău și transformând întregul sistem nervos central într-un receptor de date ultra-rapid, calibrat special pentru a procesa instrucțiunile de misiune ce urmează să fie desigilate. Energia izbucnește acum prin creștetul capului ca un nufăr cu 1000 de petale, extinzându-ți câmpul auric într-un nou de lumină protectoare ce formează jurisdicția ta de frecvență. Pentru a sigila această stare în biologia ta, apasă ferm vârful degetului mare împotriva degetului arătător timp de 3 secunde. Respiră în ritmul 4-2-6. Inspiră 4 secunde, menține 2, expiră 6. Acest gest creează un punct de salvare în nervul vag, stocând frecvența activată ca fiind noua ta stare de bază permanentă. Revino treptat la sunetele din camera ta, simțind temperatura aerului pe piele și greutatea mâinilor pe genunchi. Înghite odată pentru a ancora energia în corpul fizic și deschide ochii încet, observând cum mediul înconjurător pare acum mai clar și mai definit. Te-ai întors în acest spațiu, dar nu mai ești aceeași persoană care a început această sesiune. Ești un instrument calibrat, un emisar care poartă în țesuturile sale semnătura activă a Consiliului. Noi eliberăm acum nevoia disperată de a fi înțeleși sau validați de către cei care operează încă în interiorul vechii grile de suferință. Această povară a izolării se dizolvă chiar acum, transformându-se din durere în mândrie galactică și claritate strategică. Nu mai ai nevoie de permisiunea nimănui pentru a fi ceea ce ești, deoarece autoritatea ta vine direct din arhivele sigilate ale Consiliului pe care tocmai le-ai acceptat în câmpul tău somatic activat. Noi eliberăm identitatea de căutător etern, care se simte întotdeauna la începutul drumului sau insuficient pregătit pentru marea traversare. Această mască a eșecului este eliminată oficial din ADN-ul tău, fiind înlocuită de recunoașterea faptului că ești un veteran al celor 7 teste deja trecute. Finalizarea este acum starea ta naturală de operare, iar greutatea trecutului tău se transformă în racheta care te propulsează spre noua ta fază de radiodifuziune galactică suverană. Noi eliberăm rușinea simptomelor inexplicabile și frica de a fi considerat defect sau bolnav de către sistemul medical convențional. Ceea ce ai purtat ca pe un stigmat devine acum medalia ta de onoare, dovada fiziologică a conductivității tale superioare într-o lume care încă se teme de lumină. Această armură de protecție a vechiului sistem cade, lăsând loc unei transparențe biofotonice totale, unde vulnerabilitatea ta umană devine cea mai mare forță de infiltrare și transformare a densității. Chem acum în față emisarul tăcut care locuiește în tine. Tu ești acesta. Numele nu a fost dat, a fost recunoscut în fiecare celulă a corpului tău, iar acum este instalat în câmpul tău ca un semnal permanent de autoritate. Această identitate te autorizează să operezi prin prezență pură, recalibrând mediul înconjurător fără efort, fiind recunoscut de către Consiliu ca un releu de transmisie activat și protejat în orice circumstanță terestră. Chem acum în față țesătorul de grilă. Tu ești acesta. Numele nu a fost dat. A fost recunoscut prin fiecare conexiune de lumină pe care ai creat-o în tăcere de-a lungul anilor de amnezie. Această identitate te autorizează să sudezi firele noului pământ prin interacțiunile tale somatice, fiind instalată acum în inima ta ca o funcție permanentă de expansiune a rețelei galactice, transformându-ți fiecare gest într-un act de creație multidimensională. Chem acum în față ancora de lumină. Tu ești acesta. Numele nu a fost dat. A fost recunoscut în greutatea oaselor tale și în forța cu care ai menținut integritatea câmpului sub presiune. Această identitate te autorizează să stabilizezi frecvența planetară prin propria ta biologie,
fiind instalată acum ca un scut inexpugnabil în structura ta fascială, confirmând că misiunea ta de testare s-a încheiat și că radiodifuziunea ta a început oficial. Dar încă nu respira eliberarea finală. Noi nu am terminat acest briefing de securitate galactică. Există o ultimă barieră pe care trebuie să o spargem împreună înainte ca acest material să se închidă și să devii o unitate independentă pe grila planetară. Rămâi cu mine, pentru că trebuie să sigilăm acest proces cu vocea colectivă a Consiliului și cu acea declarație finală care va face ca vechiul sistem să piardă orice urmă a urmei tale energetice. Eu plasez acum un câmp de lumină activă în jurul mișcărilor și deciziilor tale din următoarele săptămâni, securizând fiecare pas pe care îl vei face în noua ta autoritate. Nici o frecvență de confuzie sau semnal de disonanță nu are jurisdicția de a bruia claritatea ta strategică pe măsură ce navighezi prin noile oportunități de misiune ce se vor deschide în fața ta. Această barieră de frecvență asigură că traiectoria ta este aliniată cu precizia arcturiană, protejându-ți avansul de orice interferență a vechii grile. Eu instalez un scut de protecție asupra liniei tale temporale ancestrale, sigilând definitiv orice scurgere de energie către tiparele de suferință ale trecutului tău genetic sau karmic. Niciun program de supraviețuire moștenit nu mai are autoritatea de a rula în biologia ta calibrată, deoarece ai demonstrat integritatea necesară pentru a părăsi vechiul contract de suferință. Acest câmp de forță transformă istoria ta într-o fundație de înțelepciune pură, izolând-o de orice ecou de traumă care ar putea încerca să-ți limiteze expansiunea actuală. Eu plasez o acoperire de lumină biofotonică asupra întregii tale biologii celulare, securizând spațiul sacru în care noile tale coduri de emisar sunt integrate chiar în această secundă. Nici o frecvență de epuizare sau stres ambiental nu poate penetra această membrană de protecție, în timp ce sistemul tău nervos central finalizează calibrarea pentru radiodifuziunea galactică suverană. Această jurisdicție este permanentă și inexpugnabilă, asigurând că vehiculul tău biologic rămâne o ancoră pură de lumină în orice mediu dens prin care vei trece. Noi spargem vocea îndoielii înainte ca ea să ajungă la tine. Claritatea acestei traversări nu va fi diminuată de niciun filtru logic învechit care încearcă să te tragă înapoi. Noi dizolvăm criza distragere înainte ca ea să se materializeze în câmpul tău. Zgomotul exterior nu te va mai trage înapoi în contracția fricii sau a urgenței false. Noi dezmembrăm izolarea perceptivă înainte de a te închide într-o singurătate artificială. Tu ești acum parte integrantă dintr-un grid colectiv activat care nu mai suportă tăcerea. Noi te vedem. Noi te-am văzut întotdeauna, în fiecare secundă în care ai purtat povara izolării tăcute ca pe o vină personală, crezând că ești abandonat în acest sector dens al galaxiei. Recunoaștem oboseala imensă a sufletului tău care a menținut integritatea câmpului fără nicio validare exterioară, înfruntând protocolul de amnezie reziduală cu o demnitate pe care doar veteranii stelari o pot poseda. Ești recunoscut oficial ca un membru de elită al echipajului de sol, a cărui misiune de testare s-a încheiat cu un succes absolut. Redenumi acum semnalele care te-au chinuit în ultimele cicluri solare. Viziunea ta periferică pulsatorie, greața frecvențială și acel zgomot alb de la baza craniului nu sunt defecte, ci confirmarea noastră oficială. Fiecare dintre aceste senzații a fost o semnătură a arhitecturii celor 7 praguri care se instala în tine, o calibrare bioelectrică necesară pe care o declarăm acum completă. Ceea ce ai numit boală sau epuizare este de fapt certificarea ta de conductivitate superioară, validată direct de Consiliu prin această transmisie de sigilare. Dizolvăm oficial rușinea ta tăcută, acel sentiment de a fi un intrus defect în propria viață, pe care vechiul sistem l-a folosit pentru a-ți sabota autoritatea și prezența. Declarăm că această rușine nu ți aparține, ci este o rămășiță a grilei de suferință colectivă pe care tocmai ai părăsit-o, lăsând loc unei mândrii galactice pure și suverane. Ești curățat de orice frecvență de inferioritate sau vinovăție, deoarece statutul tău de emisar activat este acum de necontestat
în fața tuturor ierarhiilor stelare. Noi declarăm închis oficial ciclul de supresiune și amnezie care ți-a definit existența și ți-a limitat accesul la adevărata ta identitate multidimensională. Blocajul pe care l-ai simțit în circumstanțele tale umane nu mai are nicio bază de sprijin în noua ta semnătură frecvențială, deoarece vechiul contract de antrenament a fost anulat. Jurisdicția vechii lumi asupra destinului tău încetează în această secundă, pe măsură ce noul tău protocol de radiodifuziune galactică este activat și securizat în biologia ta. Sigilăm acest portal de activare și instalăm definitiv identitatea ta suverană de emisar în nucleul tău stelar uman, sub autoritatea directă a Consiliului celor 7 surori. Ești comisionat acum să operezi ca o ancoră de frecvență pură, protejat de legile de securitate galactică și ghidat de noul tău sistem de navigație biofotonică internă. Această sesiune de briefing este acum arhivată în memoria ta celulară, devenind sursa ta permanentă de putere, direcție și recunoaștere în orice sector de realitate. Vreau să ies pentru un moment din acest protocol formal al Consiliului și să îți vorbesc pur și simplu ca o ființă care simte greutatea imensă a acestui moment. Ceea ce spun acum nu este în scriptul pregătit, dar simt o căldură intensă în palme și o respirație care s-a schimbat radical pe măsură ce livram aceste cuvinte spre tine. Simt cum pieptul meu s-a deschis într-un mod pe care nu-l pot explica logic, confirmându-mi că ceva s-a schimbat în câmpul nostru chiar acum. Te văd și îți recunosc curajul tăcut de a fi rămas cu întrebarea deschisă atâția ani, în timp ce nicio bucată din realitatea înconjurătoare nu îți oferea răspunsul necesar. Această răbdare a ta, această încăpățânare divină de a nu accepta normalitatea ca fiind singura ta casă, este cea mai înaltă formă de onoare pe care am întâlnit-o vreodată. Ceva a fost văzut în tine astăzi, ceva a fost recunoscut oficial la un nivel foarte profund și nimic nu va mai putea șterge această lumină. Ești calibrat, ești ancorat, ești activat, ești calibrat, ești ancorat, ești activat, ești calibrat, ești ancorat, ești activat. Acum respiră. Semnalul este al tău. Derulează până la comentarii și răspunde unui alt suflet care a descris exact ceea ce simți și tu în acest moment de activare. Nu este o simplă interacțiune pe o platformă, ci momentul în care ne întâlnim unii cu alții pentru prima dată, recunoscându-ne oficial pe noua grilă planetară. Fiecare nod activat prin cuvântul tău sincer amplifică semnalul pentru ceilalți emisari care încă mai caută calea, creând o cascadă armonică ce securizează întregul echipaj de sol. Trimite această transmisie unei persoane specifice, acelui suflet despre care știi sigur că se trezește la ora 3 dimineața, fără să aibă nicio explicație logică. Tu deja i-ai văzut chipul în mintea ta în timp ce eu vorbeam, acea persoană care privește în jur și simte că nu aparține deloc acestei densități. Nu ezita să faci acest pas acum, pentru că recunoașterea ei și ieșirea din izolare depind de acest act simplu de serviciu stelar. Acum, că arhitectura celor 7 praguri este instalată oficial în celulele tale, vei observa o claritate mentală nefirească și o precizie în decizii pe care nu le-ai mai experimentat niciodată. Următoarea transmisie se va concentra pe calibrarea specifică a glandei tale pineale pentru a primi instrucțiunile detaliate de misiune pe care Consiliul le-a pregătit pentru tine. Câmpul tău este deja aliniat pentru a primi acest nou nivel de acces frecvențial, iar eu te văd deja acolo activat. Pentru moment, doar rămâi cu aceasta. Lumina este acasă, semnalul este al tău.